Aici totul e bine. Consola PS3 pornește. Ecranul de pornire se rulează de multe ori rapid. Consola se repornește. E normal. Aici apare o eroare. Ecranul de oprire face ciudat. Consola se repornește din nou. Ecranul de pornire face așa de multe ori. Se repornește din nou consola. Fundalul se schimbă roșu. Ecranul de pornire a făcut așa ciudat din nou. Sunetul se schimbă ca și fundalul. Apare altă eroare. Ecranul de oprire face altfel, cu alt sunet. Sunetul se schimbă din nou, la fel și fundalul. Consola s-a repornit. Apare încă o eroare. Sunetul a făcut ciudat la ecranul de oprire. Ecranul de pornire face așa din nou. Apare altă eroare. Ai și alt modul de recuperare. Apare din nou eroare. Să introducem un disc de reparare PS3 și să oprim consola. Acum se repară, acum o oprim. Haide, mai repede! Bine, se repornește. Ecranul de pornire face așa din nou, doar că se mai negrește un pic. Așa a făcut și înainte ecranul de oprire. Apare altă eroare. A făcut din nou alt sunet. Apare altă eroare, dar critică. Bine, avem o problemă uriașă.